N-am ce să fac. Ce zici, mă, că nu înțeleg? Când mă super pe mine și că nu-mi place. Ce nu-ți place, Redi, mă? Mă supăr mai rău. De ce? De ce te superi? Dacă nu mă supăr, na, uite. Ia. Ce-ai făcut, mă? Cine te-a supărat? Cine s-a luat, mă, Redivan, de tine? Cine s-a luat de tine? Păi nu, de tine cine s-a luat? Cine, mă, zi? Tu! Eu m-am luat de tine? Ce ți-am făcut eu, mă, Redivan? Ce ți-am făcut eu? Nu zici, băi, vreau, mă, să bei și două cafea de la fratele tău. Zi mai tare că eu n-aud, sunt surd. Sau fratele tău. Da? Să bei și două cafea de la fratele tău. Păi, mă... George! George! Da, le-a făcut toate pe culege. Pe mine? Hai că acum vin. Ia zi, mă, Redivan. Care-i situația? Care-i situația? Păi zic care-i situația? Mami? Tu Așa. nu zici, băi, stai, mă, să-i dau bani de cafea să bea și fratele meu. Și Cui să-i dau? Îmi place. Îmi place? Îmi place. Zi-mă odată cum, că nu mai înțeleg. În? Să mă lasă în pace. Așa? Ceva? Mersi la fel. Cine? Băi, Redivan, s-a luat cineva de tine? Băi, tu ai grijă că o cafea nu-mi dai să beau. Ai cerut, mă? Băi, n-am cerut, mă. Când ai cerut, mă? Păi acum cine ai cerut de la tine? N-am cerut eu? Tu ai cerut? Păi așa se cere, mă, Halimei Zmântâna. Să spune, te rog frumos? Te rog frumos. Așa? Ce mă rogi frumos? Să beau și eu o cafea de la fratele tău. Adică eu sunt fratele meu. Nu! Eu sunt fratele tău. A, tu ești fratele meu? Eu credeam că ești sora mea, mă, Redivan. Nu ești sora mea? Nu? Sunt Așa? prietenul tău. Așa, mă? Bani cu camătă mai dai, Redivan? Dai? Când îmi dai și mie bani cu camătă? Când fac, Mă anunți, nu? Că am nevoie de bani, frate, sunt supărat. te anuntă. Cât trebuie să... Mă anuntă? Mă anunți, mă, nu mă anuntă. Te anunț, mă, cum? Da, mă, așa. Cât trebuie să-ți dau, Redivan, acum de cafea? A? Cât trebuie să-ți dau de cafea? Cât trebuie să-mi dai? Da, cât vrei? Ce ăla, mă? Păi zi ce înseamnă 3 ăla? Ce? 2? 3? 3? Și arăți 2? Păi de ce? Nu merge computerul bine, e stricat? E bozoc? A, așa, mă. Ia, mă, unde? Ia vezi. Ăla sau ălalt? Ia vezi. Ia vezi. În partea ălaltă. Așa. Cât ai luat, mă, de acolo? 3. 3 ai luat. Când mi dai înapoi? A? Când mi dai... iau? Așa? Cât îmi dai înapoi pentru aia 3? 4.000. A, noroc. 4.000 îmi dai? O, e bun, mă, pentru 3.000, 4.000. Fii atent, deci ți-am dat 30.000 și tu cât îmi dai înapoi? 30.000. Păi nu, 30.000 ți-am dat eu, mă. Da? Așa, tu cât îmi dai mie înapoi? Ce ăla, mă? 20. 20? Ce 20? De mii. De mii? De euro sau de lei? De lei. A, bun. E bine, mă, ce să, dacă îți dau 3 și tu îmi dai 2? Zi, te pup, ProTV și am plecat. Te pup, ProTV și am plecat. Nu, mă, am plecat eu, mă. A, te pup. Redivan. Bine, mă, Redivan, ne vedem la interviu viitor, da? Bine, ha. Zi, papa. Papa. Așa. Un bacio, nimic? Cu? Un bacio, un bacio. Un bacio, Da. ProTV Așa. și S-a terminat. s-a terminat. Bine, mă, Redivan, dacă tu zici. Tot la taxiuri aici e șef, nu? A, Bine, mă, ha. Baftă.